Din care au dat acolo, da? La gura ta, că data viitoare nu te mai aștept. Hai dracu afară! Gata. Hai de mă, Ravu! Nu știu până la urmă. Bă, zici că e pizdă, mă, să mor eu! Bă, stai unde schimbi. Bă, hai de orfane, că nu merg să deschid. Și plată duci cu la ei. Plată duci cu la ei. Șolat. Eu mă gândeam cu ce caută la mega aici. Da, avea la mai mare. Hai mă, ce? Gata? Da, da, da. Salut băieți, salut! Opa! O, bună ziua, bună ziua! Salut! Uite-l pe aceeași mașină. Da, protejăm mediul. Hai, ca să mai țară. Ca și 5. Nu,
Hai, vin cu voi, urci. Da, exact, e același șut. Voi simțiți cum curge bogăția, mă, balon? Luxul! Opulență! Bă, dar
Bă, să terminăm ăsta. Am bă, să serios. Cine știe de cât? E 0-0? Da, e 10. Hai mă, furme. Nu! Dacă apare uite, mi-a dat 10 și 2 secunde și a dat drumul când am intrat. Ce? 10 și 2 mi-a dat drumul. Deci a terminat. I-a dat mai târziu. Da, dar acum s-a terminat. S-a terminat penalti. Wait, Aurel was waiting for you. You're in his team. Mamă, cum ai venit tu te-ai apucat la aia? Ia. Era invers. Hai, nebunule. Am eu picioarele rici până la mea. Gara tare și ai scăpat-o ca natare. Tu ai ratat și s-a lovit din bară.
Care e cincerea de la voi? Băiatul la roșu. Da, dar cine e cincerea pentru spate? 1, 2, 3, 4, 5. A, și cu Cătălin, ok. مخطط شوي. والله عمين انا وانت واورين وشابينه Hai, bă, hai, stai. Joacă, mă, joacă, am văzut iar mai e. Hai, porniți ceasul atunci. Ceasul. Hai, dau drumul? Îi dau drumul? Da. Da. Bombardează ăștia, nu mai pot defini, nu mai știu nimic. Dar noi începem. Data. Hai, noi începem. Ați dat drumul la ceas? هسه 4 بس 4 5 بس 5 تقدر ضرب هنا ايه جديد ها جديد صح؟ ايه Desde lângă tine. Au ei? الله كلهم قويين انا قويين هذول Duce pe stânga. صعب بعضك انا هذول حد كيف؟ حتى Hai, concentrează-te. شو طبعا دراسة وين شغل بدأنا الشغل الشغل يضلها بس الاسبوع انا جاي اتراجع ورجع المستودع Da, da, لما في عيش كده da. Bravo. لو مرة يشتغل تدريب وجيت مرفوع 45 شاء يوم اشتغلت وجيت 5 سنوات يعني هسه قلنا هذا رجعنا زين برا الاثنين من المولات يصير 15 Stânga liber. اشتغلت انا Dreapta. خذ هذا ورا كان اشتريته ذاك اليوم 26 A dat, a dat. لا ما توقف شيء عايز مرة واحدة Nu doi pe dreapta. Stați unul în centru. Vedeți pe stânga, că o să vină un om. Stânga vine un om. Bravo, vezi că vine din dreapta ta. Da. كانوا معنا اثنين من شراميط من ثلاثة اي كانوا ثلاثة بس واحد على الأقل خلص مرتين مش الثاني خلص 3 مرات واحد ميت ثلاث يخرج يعني واحد كان قاعد مع البلاط الماضية في ما اعرف كانت الواد وشان يعني Băi, ajutați aici. هو واحد شرموط ياخذ الكرة بده يراوغ La mea și asta asta. Bravo. الزرق بيلعب Te ajutăm, te ajutăm. لا انا بس كملت من العدد Bravo. الله الله الله
Dau drumul? Dau drumul? Hai! Auzi? Ceasul la lucru și te-am de liniște. Uite, dă-i repede. Hai să mai repede. Să iau unul mai nou. Stai puțin. Hai. Ia uite-mă cum era și ăla. Adizon? Nu, nu. Gata.
Tot te văd de aici. Am apărat fața, până. Ăsta din Aziz ne-am pus eu ăla. Ce? Nu mai...
Nu, m-am împins ușor, nu, dar tot. Dar cum mi-au bătut, mă? Ai ratat după aia, sigur. Mamă, frate, da, cum dracu da, l-am da, scos, bă, ești nebun? Da, dar era ca da pe unghiul ăla. A închis colțul. Ăla altul, ai dat invers tu la el. S-a aruncat. Acolo era, că era el singur. Te-ai fi poarta mică, cred că poarta mică. Eu am mai jos atunci, am putea să arunc. Nu te lăsa de la penalti cu el, nu știu. El s-a aruncat pe jos, că se vede. El se aruncă pe jos, că la mine s-a aruncat în sus. N-are muncă, n-are să odihnește. Eu nu știu toate, mai te gândești la Asta e unemployed behavior. Ce vorbă. Vorbește frustrare. Da, e clar. Le trebuie un antrenor. Trebuia unul să fie mai bun ca toți. Da. E după grou. Celelalte avea două spații de care erau mai mari de el. Ce face, nu mă bate portorul ăla? Ia zi, mă, ore. Ai pleci mai devreme, mă? Nu, mă, nu, acum i-am văzut când ai intrat, n-am zis, mă. Nu te dispuri, lasă-ți. Am și cred că tu sau două, nu? Două, la penalti. Ia uite ce fac. Ce ai, mă? N-a zis nimeni nimic că ăla handicapatul.
Joacă defensiv și se dau un au relat. Era în fața lui. Eram cu cineva în față și urma să dau pații până la lăsat tine după aia. Ce facem mai că pe Cosmin ăla? Dar nu are țigre de pe casă, să mă pun, dar nu să le duci, dar știi că nu se duci. Dar și ăsta am vrut să ia acolo de mână. Dar după aia nu mai avea ce să mai facă, a venit el la sfârșitul. Nu, a fost visalul lui ăsta, nu ca și ceva, dar a venit el în primul fază a greșit, dar nu e ca și cum. Nu trebuia să stea de vorbă, că era clar că ăsta ce de ăsta e... Nu mai scap pe el. La final. El a venit? Nu ies nimeni nimic, deja a trecut să... A, deci n-a venit Andrei. Nu, frate, să nu ies nimic, deja plecat. Nu, ăsta după ce mi-a plătit, a venit să țină moralul. Ah, bravo. Oh! Și țină moralul lui Andrei, să nu mai ții niciodată la el. Că nu am mai fost, discuția s-a terminat de atunci. Eu am crezut că e ceva, că a comentat ceva ăsta. Într-adevăr, a comentat ăsta, dar atunci. Și după aia s-au înțeles, s-au trecut o oră. Ce mă? Bine, acum cred că... Acum nu cred că începe să vină Dan, vine Cristi. Dar mai e echipă. Bun băieții ăștia doi, eu zic să mai chir la ei. Mie mi-a plăcut că ți-am zis la care trebuie și eu tipul. N-am scris ăsta, am scris, că nu mi s-a părut că dar mi s-a părut slab, că era... Iar ăla nu mi s-a părut că, poate adevăr, poate stătea bine apărare, dar nu știu, pierdea mingile, nu știu. Păi, stătea bine în spate. Dar și-a pus și Radu vreo 3 care vin permanent. Da, dar slab tare. Radu e cel mai bun de la ei. Ce? Radu e cel mai bun de la ei. Nu mai am gândit la lui, că bani, scorat că n-ai fost tu, n-au câștigat niciun meci. De-aia pusese numai cu 10 minute, când este să mai vrea să mai vină ei. Aia e problema. Scorat că au pierdut meciul acolo. Excepție care are 10 minute, 10 minute oricum, nu? Da, 10 minute oricum, în sensul că joci 10-10, după aia stai 10. Hai să facem așa. Asta e pe teoretic dacă se echipele mai sabe, nu? Bine, ce mai e ceva. Asta e pus să tot cum zici tu, pentru că acolo să răcești tare, diferență tare. Dacă stai 2 meciuri pe vară, când intri ăla încălzit, după ce că suntem cât de cât echilibrate echipele, când intră, te mănâncă pe asta, de aia sunt încălzit. De asta ziceam, pe iarnă să jucăm așa, ca să fie... Nu vezi ca nici de azi, nu? Cum să-l prinzi joc. La punct să dau... Vii la aia, am pierdut. Are câștigul ăla lui.
Gata, gata. Să-și bată Cătălina sau vedem? Porniți și voi ceasul? Hai! Du-te, că nu vine nimeni. Bine, bă, Victor, bă, bravo. Foarte bine. Mă, când am revenit, nu-i rău. Da, exact. Ceas!
De ce eu pus-o? Ajutați-l! Gol? Gol? Bravo, hai, hai, cam acolo. Merge, merge. Hai. Gata, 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 merge. Ia, văd acolo. Bravo, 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 bravo. Bravo, bă! Tot la el, ține tot la el! Hai, stop! Și pasa!
mă, te viață! Doamne, cum să văd? Da, și eu n-am intrat. Nu mă așteptam să Nu! Bravo, bă! Bravo! Spate, doi oameni, spate! Lasă-o, Alban, lasă-o! N-ai ieșit, mă? Cum ai ieșit, mă? N-ai ieșit, frate! N-ai ieșit! N-ai ieșit, da? Nu se poate niciodată dacă ai ieșit aia. Uite-te pe cameră. Ai ieșit, frate! Ai ieșit, frate! Hai, dai drumul, dai drumul! Hai, merge, da. Uite-te pe cameră! Hai, bine, dă drumul! Uite, mai dăm pe la noi. Nu puteai să le faci treaba asta, Eugen. Oricum ești afară, eu simt.
poartă-l pe... Bă, cine au prins, nu? Trei meciuri, ultimele 3 meciuri. Ai băut? Da. Ai 20 de lise de lui, că nu ai de dreapta. Eu mă duceam, dar eram ce face Sixex cel mult. Eu interesam pe la Sixex cel mult, nu dai pe mă. Păi dă-i lui. Pe ce? N-ați fi dau... Îți spun 5, de ce? Păi nu mă, el are 50. Mă rog, da. Da. Dă-i lui, dă-i 50, nu? Vedeți că s-au descopșat ăștia. Puteam 20? 30. Ai crezut că 20? Da. Oameni să trăgești? Curat, da. Ușor, ușor. 3 faulturi, 1 fault. Dacă ții mulgea? Mai am... Da. Poți să treci pe lângă? Ia, sau mișcă. Dacă mișcă. Și asta cum se deschide? Tragi tare, tragi Da, e tare. tare că e cu pur, cu ăsta de aer. Cine mă? Au zăpăcit pe mine de când sunt în România. Ce? Adică am agitat tare fata asta, sora mea, deja mă zăpăcești pe mine, că pe voi vă rup. Da. Cu săracii ăia de la Lituania, Railway, dacă nu mi-a rupt capul. Ați rezolvat aia cu scada? De le veneau aia, alarme duble sau? Nu, avem mâine... Ăsta Sebastian Dumitru ne-a zis să mergem să vorbim cu Sispare, serios. Nu, cred că are chef. Dar cine a fost de la voi care le-a integrat sistemul? Ce a fost acolo? Cât e scorul? Nu-i braț 50, nu? Nu mai știi de meciul ăsta.
Ăștia lui Vali terminat că până la și 41 vreau să plece după 3 zi. Bă, Vali, ți dacă mai aveți 9 minute. Altă dată stai să comentezi că nu iasă pe tot, mai ieșeau cu 10 ori mai devreme. S-au certat, că nu am uitat ce-i pus mai dacă nu mai... Sunt ăia lui George, mă, Văru sau Nașu, cum îi zic ei, ăla Pătru, cine mai era? Robert, toți ăștia de-a lui... ăla, Alexandru, ăștia lui George vin și la Vali. Rana, vedem la joc. Mă tot cheamă în joia, mi-e și rușine, mă. Dar ăla cheamă pe toată lumea, ăsta e niște. Păi nu mă, dar și te cheamă pe toată lumea, dar i-am promis eu că mergem odată să facem o filmare completă și n-am mai ajuns, că mă duceam la ăștia de 11 la 11. Joia. Și acum tot mai bine că nu mai fac ăștia, că e frig afară, e urât afară, dar n-au montat balon, mă, la că am fost azi la agronomie și am zis, George, vezi că n-au montat balon. Și că noi jucăm, dar oricum jucăm dacă nu plouă. Bă, eu vin cu camera doar în balon, vin. Mie și pare rău de rău, mă, că săracul chiar se chină, că na, știu ce zici tu, că cheamă pe toată lumea. Face 7 evenimente. Ce face, mă, 7 evenimente? Care le face? Că ăla de duminica nu e al lui, ăla e al lui ălalălaltul, băția din Berceni, Alexandru Rizea. Face, marțea nu mai face, că juca în spate în agronomie unde nu o să mai fie balon. Deci o să rămână joia, joia în balon, vinerea și duminica. Joi, vineri, duminica. Cine dracu să joace vinerea și duminica? Vineri la... Aia era soală vinerea, că acum merge lumea la munte. Nu, dar merge lumea la munte acum. Și vara ce faci? Mergi la mare. La mare. Păi de-aia aveam loc. Nu că vine... Și duminica ce face lumea? Păi nu, duminica nu se ocupă el, te zice. Nu mă, e chiar la procez, adică e... Dar știi că e în vârstă, adică are un copil care e măritat. Da, mi-a zis că Da, nu face mișcare. nu, dar el se-și bate, își face statisticile, le încearcă să păstreze lumea conectată, acum nu mă doare în Păi, turb. da, el le face, dar dacă le faci și acolo, nu-i pasă nimeni ce faci tu. Acolo, Ba nu, mă, care e un grup care ajută, știu, sunt vreo 2-3 care te ajută. bucuri la... Da, bă, E ca pe da, player fight, te bucuri că ai 15 luni. da, mă, știu ce zic. Ca cine ai steluți? Are diplomele, dă medalii. Bravo, bă! Bă, e efort, mă, până la urmă, na. Da, mă, nu, ai zis că e, da, ai zis că e foarte mare efort. Bă, dar chiar să mă pun la, deci regie avem ce 6 ani mâncați aici, cred că sunt 7. Sunt 7, îți garantez că sunt 7 în regie. În 2017 jucăm. Păi știi că vezi că a venit și cu Marius Spâniu de câteva ori. Și era îngânjit. Tocmai, și era cu Și ăla Muțiu. Muțiu. Exact. Și ăla era înaintea mea. Într-adevăr, ăștia lui Radu vreo 4 ani. Da. Cam așa, de când mi-a curit pe la Gana. Și cred că mai puțin totuși, dar... Că nici eu nu veneam pe echipă completă atunci. Da. Că nici eu, cam așa am și eu, 2. Un minut. Am 3-4 ani am eu și cam pe acolo și după aia te-am găsit pe ei. Dar Muțiu ăsta și ți-am zis că mai jucat cu el, nu? Da, dar e slab. Da, e. Bă, are 52 de ani. Ai jucat cu unii, m-a luat Dan aici, duminica, știi cum joacă? Cine? Niște bătrâni, perfect. Alu Danu? Ei, știu de duminica. Știu Alu Danu. Perfect. Da, știu. N-am jucat cu ei, dar mi-ai zis de ei, bă, vino să joci cu ei, bă, și mi-ai zis de ei. Da, mă, aici, dacă nu... Și aici poți să încerci să veniți 3 echipe de țară. Și altfel o să joci. Bă, mă enervează tot, mă, dar nu mai pot, mă. Vrei E să prima oară când aud că te enervează cineva să mă Vrei să duce. scapi de el, E prima oară când zici la că te bani, enervează nu? cineva. Da, mă, nu Veni, face nimic, se stă să trage de bani, nu... Bă, îți dai seama că el nu mai are, nu o să mai aibă viață să cu terenul. De ce e concesiune, nu? O să-l ia Academia, trebuie și-au făcut acolo crescut. Păi nu e la Academia al Politehnicii. O să-l ia, cum le-a luat bani acolo de... Păi nu știu ce să zic, că iar la Academia au băgat mulți bani, dar nu știu dacă își scot banii, sau... Nu știu dacă știu, dar ei au Academia gratis. Ca să-și facă o bază și joacă în Liga 4, nu știu locuri cu ei au cumpărat. Dar dacă nu scot banii... Dacă aveai
La omul ăla care a băgat bani acolo, nu cred că are nevoie să... Dar la câți bani a băgat, nu cred că e disperat să scoată așa repede. Alibei. Gata, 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 gata. Penal. Bun portar? Bun portar. Sper să pierde el. Hai, bun portar. Ce? 10. Dar acum vreau să fac 2 de nou, ca să mai ținem... Two small matches, so that we play two one match. Hai, start. Haide! Bă, faceți scheme din astea? Nu se facă. Hai mă, cum e facă? Paul, nu? Hai. Hai pe. Pas, bom. Aceea schemă, până când? Mergi, mă, ca viteză. Aoleu, ăla jumate de ăsta, mă. Dragă, Mitrei! Scuze, bă! Mamă, ce a pus. Hai. Incredibil, mă!
Nu mai bag, le-am văzut pe toate. Băi, să ne mai dați un număr, voi să ne lăsați, mă, iar el i-a fost o echipieră. Trebuie 2 de 8. Ce prost, n-am cum să mă mișc. Bine, mă! Replay!
Deja opriți și voi ceasul ăla. Filmează-te toți, mă, Victor! Bine, bravo! Am alergat în pahar cu ea. Aoleu, ca un crab am alergat. Ce mă slavă? După ce ne-am venit după 2 săptămâni, n-am mai jucat. Mi-i zicea mirac. Trebuia să o ia, dar s-a prins. Hai mingea, mă! Așa! Nici m-am uitat. Am văzut de aici cum vezi dus un pic. Hai, uite, un lângă acolo. Stăteți și voi pe bară 30. Dai și o bară. 30. Hai. Mai fi Victor! Victor! Hai de apoi! Vei singur, vei. Să rămâneți la meci. Tu și Ștefan. Vlad de pe de 2 ori. Da, da. Stai de aici? Vrei să te las să termine?
stânga, Aurel.